peste fraieri și ne întoarcem cu medalii. Când intru eu în Ucraina, na-na, rușii se întorc la Moscova, da-da-da. Se duc să-mi aducă corona, na-na, că eu sunt rege în Europa. Da-da-da-da, stau cu generalii, facem tactică de luptă ca să batem papagalii. Da-da-da, suntem atenți la detalii, mergem peste fraieri și ne întoarcem cu medalii. Suntem bazați, nu suntem lași, nu ne enervați. Avem brigadă de mascați, suntem organizați. Facem afaceri cu pirați, nu suntem arestați. Avem relații procurori ca și bogații. Da-da-da-da, stau cu generalii, facem tactică de luptă ca să batem papagalii. Da-da-da, suntem atenți la detalii, mergem peste fraieri și ne întoarcem cu medalii. Când intru eu în Ucraina, na-na, rușii se întorc la Moscova, da-da-da. Se duc să-mi aducă corona, na-na, că eu sunt rege în Europa. Da-da-da-da, stau cu generalii, facem tactică de luptă ca să batem papagalii. Da-da-da, suntem atenți la detalii, mergem peste fraieri și ne întoarcem cu medalii. Și ne întoarcem cu medalii. Da-da-da-da, stau cu generalii, facem tactică de luptă ca să batem papagalii. Da-da-da, suntem atenți la detalii, mergem peste fraieri și ne întoarcem cu medalii.